bine v-am reîntâlnit la un nou video. În acest video vă prezint o servodirecție de U650 și o instalație confecționată de mine pentru a verifica dacă funcționează servo. Pentru că a fost reparată și mulți au întrebat: dom'le, să vedem cum funcționează. Nu pot să-ți arăt cum funcționează pentru că tractorul nu este aici. Este numai servo. Să vă explic pățania acestui servo. A fost reparată, toate piesele noi, piese foarte scumpe, și când s-a montat sus nu funcționează. Am spus: domnule, nu se poate, servo este bun, problema sertărașului. Acum am confecționat o instalație din 3 manometri. Unul este presiunea care îmi vine de la tractor. Am luat presiunea de la servodirecție, de la tractorul meu. Am montat un manometru la intrarea unde vine comanda de la distribuitor, în partea dreaptă este aici. Manometru în partea cealaltă unde este comanda pentru partea stângă. Să vă prezint cam principiul de funcționare al acestei instalații de verificat distribuitorul și servo dacă funcționează sau nu. Manometru de 250 de bari, pompa e de 150, am la pompă montat capac, în capac supapă de suprapresiune. Vine montată în distribuitor conducta cu presiune. În momentul când se rotește axul de comandă, avem manometrele, unul pentru partea dreaptă și unul pentru partea stângă. În momentul când rotim de axul de comandă și facem mișcare, el intră în interior și acționează bolțul de comandă distribuitorul. Presiunea trebuie să fie 0 în momentul când nu este comandat axul de comandă. Presiunea merge până în retur, în bazin, înapoi la tractor. În momentul când am mișcat de axul de comandă, presiunea trebuie să crească în partea stângă, dacă virez în partea stângă, sau manometru pentru partea dreaptă, când virez în partea dreaptă. Când ajunge la viraj maxim, ar trebui să crească presiunea. Acum este toată instalația montată, vreau să vă prezint pe viu cam ce este defect, care este cauza de nu lucrează servodirecția după o reparație. Schimbat segment, schimbat pistonul, schimbat segmentul pe pistonul cu crevalieră, schimbat cilindru, schimbat distribuitorul, schimbat setul de garnituri și ea nu funcționează. Când s-a montat pe tractor, în partea stângă mergea, în partea dreaptă nu, din prima figură. Acum să vedem cauza, căci am montat-o pe manometru pentru partea dreaptă, manometru pentru partea stângă, pornim să vedem ce se întâmplă. Facem o pornire la relantiu să vedem. Asta se rotește singur. Presiune la partea dreaptă 12 atmosfere. Presiune partea stângă 12 atmosfere. Presiune de lucru 20 de atmosfere. Acum, când aici ar trebui să fie presiunea 0, aici 0. Uleiul trebuie să meargă în retur.
Viraj în partea stângă, crește presiunea și în dreapta, crește și în stânga. Viraj în partea dreaptă, manometrul din partea dreaptă scade presiunea, în partea stângă crește. Dați-mi o explicație care e problema. Acum aș vrea să vă pun la încercare, pe foarte mulți, vă prezint video pe viu, pe manometre, presiune, aici e presiune dreapta, aici e presiune stânga. Când dau în partea stângă, îmi crește presiunea pe ambele manometre, deci de la 12 înspre 13-14, la fel. Când dau în partea dreaptă, așa, în partea dreaptă, pe manometru de la 12 scade la 10 pe partea dreaptă și pe partea stângă crește. Explicația care îi, dați-o voi, cei de pe net, care aveți tractoare și știți un pic de mecanică, să vedem care este explicația. Acum aș dori să facem un test de cunoștințe, care știe și care nu știe, să-și dea părerea pe comentarii despre cum lucrează această servo. O pornim să vedeți cum la pornire se rotește singură, la viraj dreapta scade presiunea, la viraj stânga crește. La viraj stânga crește amândouă presiunea pe manometre. Să vedeți cum se comportă și să vă dați părerea. Pornim. Partea dreaptă mergem greu, în partea stângă merge mai ușor, dar când vireză la pornire el se rotește puțin singur, în viraj dreapta scade presiunea, pe stânga crește. La viraj stânga crește pe amândouă manometre presiunea. Supunem testului de verificare și vă dați părerea.